Sub cerul anilor 1900, oamenii priveau în sus și visau, înainte ca motoarele cu elice să taie văzduhul, o altă siluetă uriașă domina orizontul. Dirijabilul era simbolul progresului, al eleganței și al curajului, un vapor al cerului care promitea lumii viitorul zborului. Totul a început în Franța în anul 1783. Frații Joseph și Etienne Montgolfier au ridicat spre cer primul balon cu aer cald în fața regelui Ludovic al XVI-lea și a curții de la Versailles. Era doar o sferă uriașă din mătase și hârtie, dar momentul a marcat începutul aviației. Zborul a durat câteva minute, iar pasagerii, o rață, un cocoș și o oaie au devenit primii călători aerieni ai omenirii. Timp de aproape un secol, oamenii s-au ridicat în baloane, dar erau la mila vântului. Adevărata revoluție a venit abia în secolul al XIX-lea, când inginerii au început să monteze elice, cârme și motoare. Francezul Henri Giffard, în anul 1852, a construit primul dirijabil cu aburi, un balon alungit, prevăzut cu un motor de 3 cai putere. A fost prima dată când omul a putut decide încotro să zboare. De atunci, visul nu mai era doar acela de a se ridica în aer, ci de a naviga cerul. Germania avea să ducă acest vis mai departe. Contele Ferdinand von Zeppelin, fost ofițer și vizionar, a construit în anul 1900 primul dirijabil rigid. Avea o carcasă metalică din aluminiu, camere interne pline cu hidrogen și un sistem de propulsie impresionant pentru acea vreme. În câțiva ani, Zeppelinele deveniseră o adevărată rețea aeriană. Transportau pasageri, poștă și chiar turiști bogați deasupra Europei. Luxul lor rivaliza cu cel al vapoarelor transatlantice, cabine cu fotolii din piele, ferestre panoramice și servitori în uniforme. În timpul primului război mondial, cerul s-a umplut de siluete uriașe. Zeppelinele germane au fost folosite pentru recunoaștere și bombardamente, în special asupra Londrei și Parisului. Erau spectaculoase, dar vulnerabile. Focul antiaerian și instabilitatea gazului hidrogen le făcea extrem de periculoase. După război, dirijabilele au fost reimaginate pentru pace. În anii 20 și 30 au devenit simbolul unei lumi care visa din nou la eleganță și explorare. Cel mai faimos dirijabil din istorie a fost LZ-129 Hindenburg, lung de 245 de metri, cât un zgârie nori culcat, transporta până la 97 de pasageri într-un lux rafinat, săli de mese, piane, observatoare panoramice. Pe 6 mai 1937, în timpul unei aterizări la Lake Host, SUA, o scânteie a aprins hidrogenul din interior. În mai puțin de un minut, uriașul cerului a fost cuprins de flăcări. Imaginile tragediei au făcut înconjurul lumii și au marcat sfârșitul erei dirijabililor. Deși înlocuite de avioane, dirijabilele au rămas în memoria colectivă ca simbol al curajului și a rafinamentului. Astăzi, câteva modele moderne cu heliu zboară din nou pentru turism sau publicitate. Dar nimic nu mai egalează emoția acelor ani când la apus o siluetă alb-argintie trecea încet peste orizont, iar oamenii priveau fascinați spre cer. Pentru o clipă,
Omenirea a crezut că a cucerit văzduhul și poate că într-un fel chiar au făcut-o.